ai vârsta pe care o ai. Și atât tu, cât și eu. Tot vrei să vină cineva drag să te vadă la meci, nu? Da, 100%. Vezi? Aș da pe ei, copiii, să vadă că e mama acolo. Nu știu, vrei... Foarte important să creezi mediul perfect pentru ei, în care ei se simt bine, în care într-adevăr trebuie și responsabilizați și disciplinați, dar în același timp să o facă din plăcere. Că rolul părintului trebuie să fie undeva la mijloc între sport și școală. Pentru că unii copii o pot da și în latura cealaltă. Nu mai mă focusez prea mult pe școală pentru că mă duc la fotbal și eu vreau să joc fotbal pentru că sigur am să fiu fotbalist. Bă, nu o să fii sigur fotbalist. Acum să întreb, de ce nu? Nu mi-e rușine să întreb, adică nu văd asta ca pe o vulnerabilitate dacă tu te duci la un alt antrenor și întrebi, uite, eu am o problemă aici, nu știu exact, uite, eu lucrez așa, e bine, nu e bine, nu văd asta o problemă. Fiecare antrenor trebuie să vadă exact la ce nivel este grupul lui de jucători și să-și adapteze antrenamentele în așa fel încât ei să poată să facă. Într-adevăr, exerciții sunt. Da. Unele poate prea complexe pentru ei, poate sunt alte grupe care reușesc să le facă. Aici ține doar de antrenor. Politehnica Iași ar trebui să pună mai mulți ochi pe tinerii noștri. Din punctul meu de vedere, mai că o zic eu pe bune, cu banii cu care ții un străin pe banca de rezerve și nu joacă niciodată, ții 6 copii la grupul de copii acolo. Și să aibă încredere în antrenorii lor. Că mă gândesc că niciun antrenor nu dorește rău unui copil, mai ales legat de dezvoltarea sa.